Vă salut, dragi prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi vorbim despre ce făcea Dumnezeu înainte de a crea lumea, sau ce era înainte de Big Bang. Filozoful și scriitorul și mai târziu Sfântul Augustin a pus întrebarea în mărturisirile sale în secolul al IV-lea, iar apoi a venit cu un răspuns izbitor de modern. Înainte de a crea lumea, nu a existat timp și, prin urmare, nici înainte. Pentru a o parafraza pe Gertrude Stein, atunci nu exista atunci. Până de curând nimeni nu putea participa la o prelegere despre astronomie și nu putea pune versiunea modernă a întrebării lui Augustin: ce s-a întâmplat înainte de Big Bang? Fără a primi același răspuns frustrant, prin amabilitatea teoriei generale a relativității a lui Albert Einstein, care descrie modul în care materia și energia curbează spațiul și timpul. Dacă ne imaginăm universul micșorându-se înapoi, ca un film în sens invers, densitatea materiei și a energiei se ridică spre infinit pe măsură ce ne apropiem de momentul originii. Din computer se revarsă fum, iar spațiul și timpul se dizolvă într-o spumă cuantică. Ceasurile ni se sparg, a explicat dr. Andrei Linde, cosmolog la Universitatea Stanford. A întreba ce este înainte de acest moment este o autocontradicție, a adăugat acesta. Dar în ultimul timp, încurajați de progresul noilor teorii care încearcă să unească tărâmul domnitor al lui Einstein cu regulile cuantice nestăpânite care guvernează fizica subatomică, așa numită gravitație cuantică, dr. Andrei Linde și colegii săi au început să-și apropie speculațiile din ce în ce mai aproape de momentul ultim și, în unele cazuri, dincolo de acesta. Unii teoreticieni sugerează că Big Bang-ul nu a fost atât o naștere cât o tranziție, un salt cuantic dintr-o eră fără forma timpului imaginar sau din nimic. Alții explorează modele în care istoria cosmică începe cu o coliziune cu un univers dintr-o altă dimensiune. Toată această teoretizare a primit un fel de impuls suplimentar din rapoartele despre ondulații într-o strălucire difuză de radio pe cer, despre care se crede că sunt rămășițele mingii de foc Big Bang în sine. Aceste ondulații sunt în concordanță cu o teorie populară, cunoscută sub numele de inflație, conform căreia universul și-a accelerat pentru scurt timp expansiunea sub influența unei forțe antigravitaționale violente, când avea o vechime de doar o fracțiune de fracțiune de nanosecundă. Acele ondulații oferă astfel o verificare utilă a imaginației teoreticienilor. Orice teorie a originilor cosmice care nu explică acest fenomen, cosmologii sunt de acord, are puține șanse să aibă dreptate. Din fericire sau din păcate, asta mai lasă loc pentru o mulțime de posibilități. Dacă inflația este dinamita din spatele Big Bang-ului, încă noi căutăm meciul, a spus dr. Michael Turner, cosmolog la Universitatea din Chicago. Singurul lucru asupra căruia toți experții sunt de acord este că nicio idee nu funcționează. Dr. Michael Turner a comparat cosmologii cu muzicienii de jazz, care colectau teme care sună bine pentru o lucrare în curs. Auzi ceva și spui: o, da, asta vrem în piesa finală. Un răspuns la întrebarea ce s-a întâmplat înainte de Big Bang este că nu contează, deoarece nu afectează starea universului nostru de astăzi. Conform unei teorii cunoscută sub numele de inflație eternă, prezentată de dr. Linde în 1986, ceea ce știm ca Big Bang a fost doar una dintre multele într-o reacție în lanț de Big Bangs prin care universul se reproduce și se reinventează la nesfârșit. Orice parte anume a universului poate muri și probabil va muri, a spus dr. Linde, dar universul ca întreg este nemuritor, a adăugat acesta. Teoria doctorului Linde este o modificare a teoriei inflației, care a fost propusă în 1980 de dr. Alan Guth, un fizician. El s-a gândit ce s-ar întâmpla dacă, pe măsură ce universul se răcea în primele sale momente puternic fierbinți, un câmp de energie cunoscut sub numele de câmpul Higgs, care interacționează cu particulele pentru a le da masa lor, ar fi fost cumva pe scurt incapabil să-și elibereze energia. Spațiul, a concluzionat el,
ar fi acoperit cu un fel de energie latentă care ar împinge violent universul. Într-o clipire, universul s-ar dubla de aproximativ 60 de ori, până când câmpul Higgs și-a eliberat energia și-a umplut universul care se dezvăluie cu particule fierbinți. Ar urma apoi istoria cosmică. Cosmologilor le place inflația pentru că o astfel de mare ieșire ar fi netezit orice nereguli grosolane din cosmosul primordial, lăsându-l omogen și plat geometric. Mai mult decât atât, permite întregului cosmos să crească aproape din nimic, ceea ce l-a determinat pe Dr. Good să numească universul cel mai bun prânz gratuit. Calculele ulterioare au exclus câmpul Higgs ca agent de creștere, de dilatare, dar există și alți candidați la inflație care ar avea același efect. Mai important, din perspectiva pre-Big Bang, a concluzionat Dr. Linde, o bulă inflaționistă ar încolți alta, care la rândul ei ar încolți și mai mult. De fapt, fiecare bulă ar fi un nou Big Bang, un nou univers cu caracteristici diferite și poate chiar dimensiuni diferite, iar universul nostru ar fi doar unul dintre ele. Dacă începe, acest proces se poate întâmpla pentru totdeauna, a explicat Dr. Linde. Se poate întâmpla acum, într-o parte a universului. Universul mai mare, imaginat de inflația veșnică, este atât de inimaginabil de mare, haotic și divers, încât problema unui început pentru întregul Big Bang devine aproape irelevantă. Pentru cosmologi, precum Dr. Good și Dr. Linde, aceasta este de fapt momeala teoriei. Inflația haotică ne permite să explicăm lumea noastră fără a face astfel de presupuneri, precum crearea simultană a întregului univers din nimic, a spus Dr. Linde. Cu toate acestea, majoritatea cosmologilor, inclusiv Dr. Good și Dr. Linde, sunt de acord că universul trebuie să vină în cele din urmă de undeva și că nimic nu este candidatul principal. Drept urmare, o altă melodie pe care cosmologilor le place să o fredoneze este teoria cuantică. Conform principiului de incertitudine a lui Heisenberg, unul dintre stâlpii acestei lumii paradoxale, spațiul gol nu poate fi niciodată considerat cu adevărat gol. Particulele subatomice pot să intre și să iasă din existență cu energia împrumutată din câmpurile energetice. Oricât de nebunesc ar suna, efectele acestor fluctuații cuantice au fost observate în atomi și se crede că fluctuații similare din timpul inflației au produs semințele în jurul cărora s-au format galaxiile de astăzi. Întregul univers ar putea fi de asemenea rezultatul unei fluctuații cuantice într-un fel de neant primordial sau etern? Poate, așa cum a spus Dr. Turner, nimic nu este instabil. Problemele filozofice care afectează mecanica cuantică obișnuită sunt amplificate în așa numita cosmologie cuantică. De exemplu, după cum subliniază Dr. Linde, există o problemă cu puiul și ouăle. Care a fost primul, universul sau legea care îl guvernează? Sau, după cum întreabă el, dacă nu exista o lege, cum a apărut universul? Una dintre primele încercări de a imagina nimicul, care este sursa tuturor, a venit în 1965, când Dr. John Wheeler și Dr. Bryce D. White, de la Universitatea din Texas, au scris o ecuație care combina relativitatea generală și teoria cuantică. Fizicienii s-au certat despre asta de atunci. Ecuația Wheeler-D. White pare să trăiască în ceea ce fizicienii au numit superspațiu, un fel de ansamblu matematic al tuturor universurilor posibile, cele care trăiesc doar 5 minute înainte de a se prăbuși în găuri negre și cele pline de stele roșii care trăiesc pentru totdeauna, cele pline ale vieții și cele care sunt pustii, goale. Cele în care constantele naturii și poate chiar numărul dimensiunilor sunt diferite de ale noastre. În mecanica cuantică obișnuită, un electron poate fi considerat răspândit pe tot spațiul până când este măsurat și observat că se află într-o anumită locație. De asemenea, propriul nostru univers este răspândit în mod similar pe tot supraspațiul până când se observă cumva că are un anumit set de calități și legi. Asta ridică o altă mare întrebare. Din moment ce nimeni nu poate ieși în afara universului, cine face observarea?
Dr. Wheeler a sugerat că un răspuns la această întrebare poate fi pur și simplu noi, acționând prin acte mecanice cuantice de observație, un proces pe care îl numește geneza prin observare. Trecutul este teorie, a scris el odată. Nu există decât în înregistrările prezentului. Suntem participanți, la nivel microscopic, la realizarea acestui trecut, precum și prezentul și viitorul. De fapt, răspunsul doctorului Wheeler, lui Augustin, este că noi suntem în mod colectiv Dumnezeu și că întotdeauna creăm Universul. O altă opțiune, favorizată de mulți cosmologi, este așa numita interpretare a multor lumi, care spune că toate aceste universuri posibile există de fapt. Se întâmplă să locuim în unul ale cărui atribute sunt prietenoase cu existența noastră. Un alt puzzle despre ecuația Wheeler-DeWitt este că nu menționează timpul. În supraspațiu, totul se întâmplă deodată și pentru totdeauna, ceea ce îi face pe unii fizicieni să pună la îndoială rolul timpului în legile fundamentale ale naturii. În cartea sa Sfârșitul timpului, Dr. Julian Barbour, fizician independent și savant Einstein în Anglia, susține că universul constă dintr-un teanc de momente, precum cărțile dintr-un pachet, că poate fi amestecat și remanierat în mod arbitrar pentru a da iluzia timpului și a istoriei. Big Bang-ul este doar o altă carte din acest pachet, împreună cu fiecare alt moment, o parte pentru totdeauna din univers. Nemurirea este aici, scrie în cartea sa, sarcina noastră este să o recunoaștem. Dr. Carlo Rovelli, un teoretician al gravitației cuantice de la Universitatea din Pittsburgh, a subliniat că nici ecuația a Wheeler-DeWitt nu menționează spațiul, sugerând că atât spațiul cât și timpul s-ar putea dovedi a fi artefacte ale ceva mai profund. Dacă luăm în serios relativitatea generală, a spus el, trebuie să învățăm să facem fizică fără timp, fără spațiu, în teoria fundamentală. Deși admit că nu pot răspunde la aceste întrebări filozofice, unii teoreticieni s-au angajat pe hârtie în încercarea de a-și imagina rigoarea matematică a creației cuantice. Dr. Alexander Vilenkin, un fizician la Universitatea Tufts din Somerville, Massachusetts, a asemănat universul cu o bulă într-o oală cu apă clocotită. Ca și în apă, doar bulele de o anumită dimensiune vor supraviețui și se vor extinde. Cele mici se prăbușesc, a explicat acesta. Așadar, în a fi creat, universul trebuie să sară de la nicio dimensiune, rază zero, fără spațiu și fără timp, la o rază suficient de mare pentru ca inflația să preia controlul, fără a trece prin dimensiunile intermediare, un mecanism cuantic-mecanic, un proces numit tunelare. Dr. Stephen Hawking, renumitul cosmolog și autor de bestselleruri de la Universitatea Cambridge, a eliminat cu totul acest salt cuantic. În ultimii 20 de ani ai vieții sale, el și o serie de colaboratori ai săi au lucrat la ceea ce el a numit o propunere fără limite. Granița universului este că nu are granițe, îi plăcea să spună doctorului Hawking. Una dintre cheile abordării doctorului Hawking era înlocuirea timpului în ecuațiile sale cu o îngânfare matematică numită timp imaginar. Această tehnică a fost folosită în mod obișnuit în calculele privind găurile negre și în anumite domenii ale fizicii particulelor. Dar aplicarea ei în cosmologie era controversată. Universul, până la originea sa inclusiv, este apoi reprezentat de un singur obiect matematic de formă conică, cunoscut sub numele de instanton, care are patru dimensiuni spațiale, în formă aproximativă ca o sferă strivită, la capătul Big Bang și apoi se transformă în timp real și procedează la dilatare. De fapt, explodează și formează un univers infinit, spune doctorul Neil Turok de la Universitatea Cambridge. Totul pentru tot, timpul viitor este determinat, totul este implicit în instanton, a adăugat acesta. Din păcate, sensul fizic al timpului imaginar nu este clar. Dincolo de asta, abordarea produce un univers care este mult mai puțin dens decât cel real. Dar orice progres real în discernerea detaliilor saltului din eternitate în timp, spun cosmologii, trebuie să aștepte formularea unei teorii unificate a gravitației cuantice
care să reușească să se căsătorească cu generalul lui Einstein, relativitatea la mecanica cuantică. Două vederi ale lumii, una descriind un spațiu-timp curbat continuu, cealaltă unul discontinu aleatoriu, care au fost în război filozofic și matematic timp de aproape un secol. O astfel de teorie ar fi capabilă să se ocupe de univers în timpul cazanului Big Bang în sine, când chiar și spațiul și timpul, spun teoreticienii, trebuie să-și plătească datoriile principiului incertitudinii și să devină neclare și discontinue. În ultimii ani, mulți fizicieni și-au pus speranțele pentru gravitația cuantică pe teoria corzilor, un efort labirint matematic continuu de a descrie natura ca fiind cuprinzând șiruri minuscule sau membrane care vibrează în 10 sau 11 dimensiuni. În principiu, teoria corzilor poate explica toate forțele necunoscute și cunoscute ale naturii. În practică, teoreticienii corzilor admit că până și ecuațiile lor sunt încă doar aproximări, iar fizicienii din afara pliului se plâng de faptul că efectele fizicii corzilor au loc la energii atât de mari, încât nu există nicio speranță de a le testa în acceleratoarele de particule de astăzi. Deci, teoreticienii s-au aventurat în cosmologie, parțial în speranța de a descoperi un efect care poate fi observat. Big Bang-ul este o țintă evidentă. O lume făcută din bucle mici are o dimensiune minimă. Nu se poate micșora dincolo de dimensiunea buclelor de corzi în sine, au dedus în 1989 dr. Robert Brandenberger și dr. Kumrun Wafa, de la Brown, respectiv Harvard. Când și-au folosit ecuațiile șiruri pentru a-și imagina spațiul micșorându-se mai puțin decât o anumită dimensiune, a spus dr. Brandenberger, universul a acționat în schimb ca și cum ar deveni mai mare. Se pare că se ridică dintr-o fază de colaps. Din această perspectivă, Big Bang-ul seamănă mai mult cu o transformare, ca atopirea gheții pentru a deveni apă, decât o naștere, a explicat dr. Linde, numind-o o idee interesantă care ar trebui urmărită. Poate, spune el, ar putea exista o altă formă de spațiu și timp înainte de Big Bang. Poate că universul este nemuritor, poate că se schimbă doar faza, nu este nimic, este o tranziție de fază, acestea sunt foarte aproape de întrebările religioase, a adăugat dr. Linde. Lucrarea doctorului Brandenberger și al doctorului Wafa explică de asemenea cum se face că vedem doar 3 din cele 9 sau 10 dimensiuni spațiale pe care le cere teoria. La începutul timpului, au arătat ei, șirurile s-ar putea înfășura în spațiu și s-ar putea sugruma majoritatea dimensiunilor spațiale, împiedicându-le să crească. În ultimii ani, totuși, teoreticienii corzilor au fost galvanizați de descoperirea că teoria lor permite membrane de diferite dimensiuni, precum și șiruri. Mai mult, au început să exploreze posibilitatea ca cel puțin una dintre dimensiunile suplimentare să fie la fel de mare ca un milimetru, ceea ce este gigantic în fizica corzilor. În această nouă cosmologie, lumea noastră este o insulă tridimensională sau o membrană care plutește într-un spațiu cu 5 dimensiuni ca o frunză într-un rezervor de pești. Alte membrane ar putea pluti în apropiere. Particulele precum cuarcii și electronii și forțele precum electromagnetismul sunt lipsite de aceste membrane sau brane, dar gravitația nu este și astfel lumile branelor pot exercita atracție gravitațională una asupra celeilalte. La o fracțiune de milimetru de tine este un alt univers, a spus dr. Linde. Ar putea fi acolo, ar putea fi factorul determinant al universului în care trăiești, a adăugat acesta. O nouă posibilitate este introdusă că alt univers ar putea produce în sine creația, conform mai multor teorii recente. Una dintre ele, numită Branne-Fall, a fost dezvoltată în 1998 de dr. George Dvalli de la Universitatea din New York și dr. Henry Tai de la Cornell. În această teorie, universul iese din starea sa de lipsă de formă cuantică ca o încărcătură de șiruri și membrane goale și reci, lipite împreună. Dacă totuși există un decalaj între brane la un moment dat, au spus fizicienii, acestea vor începe să cadă împreună.
Fiecare brană sau membrană goală, a spus dr. Dvali, va experimenta câmpul gravitațional al celeilalte ca un câmp energetic în propriul spațiu tridimensional și va începe să se umfle rapid, dublându-și dimensiunea de mai mult de 1000 de ori în perioada necesară pentru ca branele să cadă împreună. Dacă există cel puțin o regiune în care branele sunt paralele, adică dimensiunile, acele regiuni vor începe o expansiune enormă, în timp ce alte regiuni se vor prăbuși și se vor micșora, a explicat dr. Dvali. Când branele se ciocnesc în cele din urmă, energia lor este eliberată și universul se încălzește, umplându-se cu materie și căldură, ca în Big Bang-ul standard. Însă, patru fizicieni au propus un alt tip de ciocnire a dimensiunilor despre care spun ei că ar putea elimina inflația, teoretizând steaua polară a Big Bang-ului. Dr. Paul Steinhardt, unul dintre părinții inflației, și Justin Curry, ambii din Princeton, Dr. Bart Ovrut de la Universitatea din Pennsylvania și Dr. Turok îl numesc universul ecpirotic, după cuvântul grecesc ecpirosis, care denotă moartea de foc și renașterea lumii în filozofia stoică. Procesul ecpirotic începe mult în trecutul nedefinit, cu o pereche de brane plate goale, așezate paralel între ele, într-un spațiu deformat de 5 dimensiuni. O situație, spun ei, care reprezintă cea mai simplă soluție a ecuațiilor lui Einstein într-o versiune avansată a teoriei corzilor. Autorii consideră că nu și-au asumat efecte suplimentare care nu există deja în această teorie, ca fiind un punct în favoarea lor. Prin urmare, propunem un model potențial realist de cosmologie, au scris ei în lucrarea lor. Cele două brane sau dimensiuni, care formează pereții celei de-a cincea dimensiuni, ar fi putut să iasă din neant ca o fluctuație cuantică într-un trecut și mai îndepărtat și apoi să se depărteze. La un moment dat, poate când branele ajunseseră la o distanță critică, spune lucrarea cercetătorilor, o a treia brană s-ar fi putut desprinde de cealaltă brană și ar fi început să cadă spre a noastră. Pe parcursul lungii sale călătorii, fluctuațiile cuantice ar ondula suprafața dimensiunii aflate în derivă, iar aceasta ar imprima semințele galaxiilor viitoare pe toată dimensiunea noastră în momentul coliziunii. Dr. Steinhardt a oferit teoria la o conferință astronomică din Baltimore. Ulterior, universul ecpirotic a fost mult dezbătut. Unii cosmologi, în special Dr. Linde, au susținut că pentru a necesita brane perfect plate și paralele, universul ecpirotic a necesitat prea multă reglare fină. Într-o critică, Dr. Linde și coautorii săi au sugerat o modificare pe care au numit-o universul pirotehnic. Dr. Steinhardt a recunoscut că modelul ecpirotic a pornit de la o stare foarte specifică, dar că era una logică. Ideea, a spus el, era să vedem dacă universul ar putea începe într-o stare quasi-stabilă de lungă durată, cu totul diferită de inflație, și răspunsul a fost da. Coautorul său, Dr. Turok, a subliniat în plus că inflația necesită și o reglare fină pentru a produce universul modern, iar fizicienii încă nu știu ce domenii o produce de fapt. Până când nu vom rezolva gravitația cuantică și nu vom conecta teoria corzilor la fizica particulelor, niciunul dintre noi nu poate pretinde victoria, a spus Dr. Turok. Iar între timp, Sfântul Augustin doarme liniștit. Dragii mei, așa că, până la urmă, ce a fost înainte de Big Bang, vom afla vreodată. Vă mulțumesc, ca de obicei, pentru că mi-ați fost alături și să ne reauzim cu bine și data viitoare.